Un mare înțelept a spus odată, nu schimba anvelopele de iarnă până nu vezi prosoapele pe plajă. Așa că au început prosoapele pe plajă, este prima săptămână din mai și am venit să schimb gumele. Iar astăzi vreau să-ți arăt un pic care sunt diferențele dintre ce înseamnă un schimb de gume la o mașină clasică față de una electrică, pentru că sunt ceva diferențe, iar a mea, spre exemplu, are altă socoteală față de o mașină obișnuită. Nu e foarte diferit, dar s-ar putea să fie un pic mai scump și trebuie să fiu atent la câteva detalii importante. Așadar, să schimbăm anvelopele, poate pentru prima dată, la mașina mea, Tesla Model Y, și trecem de pe iarnă, de pe niște gume pe care ți le-am arătat recent. Apropo, am și revopsit jantele astea, că le-am ciobit și le-am reparat, iar anvelopele mele după un sezon arată foarte bine. Și asta este o chestie importantă. Dacă vrei ca anvelopele tale de iarnă să reziste bine după un sezon de iarnă, sunt câteva lucruri pe care trebuie să le faci. În primul rând, nu calci aiurea. Când mergi pe uscat, nu forjezi mașina, nu mergi foarte sportiv. Anvelopele de iarnă, chiar dacă ale mele sunt de la Nokian și sunt bune și le pot recomanda după un sezon deja reușit cu ele, te încurajez totuși să nu le tratezi ca fiind anvelope sport. Anvelopele de iarnă sunt mai sensibile, sunt un pic mai moi, se vor toci mai repede, mai ales că în cea mai mare parte a timpului o să le folosești pe asfalt, nu pe zăpadă sau pe ghițuș, așa cum sunt ele gândite. Așadar, dacă ai mașină electrică, nu forja anvelopele de iarnă dacă vrei să te țină 3 sezoane. Cu puțin noroc s-ar putea să scot 3 sezoane din gumele astea, altfel destul de valoroase, pentru că dacă te uiți un pic anvelopele de iarnă, pentru mașini electrice sunt mai scumpe decât cele obișnuite. Salut, Vlad! Salut, George! Zi-mi care sunt greșelile pe care le fac de obicei oamenii care cumpără anvelope pentru mașini electrice. În general, oamenii nu caută o anvelopă dedicată pentru mașini electrice și folosesc anvelopele normale, anvelopele standard. Păi și care e problema? Dacă are aceleași dimensiuni? Nu este neapărat vorba de dimensiuni, ci de compusul anvelopei, pentru că anvelopa este diferită. Anvelopa dedicată mașinilor electrice este o anvelopă mult mai specială, concepută să reziste la cuplu. Cuplul mașinii este foarte mare și automat are un alt fel de compozit. Iar ea este adaptată astfel încât ca rezistența la rulare să fie una mai mică pentru a economisi și bateria totodată, față de o anvelopă normală. Mi-amintesc că atunci când au lansat primele mașini Tesla, folosea anvelope Michelin Pilot Sport. Practic, pentru a avea aderența cea mai bună, singurele care se calificau erau anvelopele de performanță. După care au început să apară tot mai multe anvelope dedicate pentru mașini electrice, care se rezistă la cuplu, cum ai zis tu, dar cu mai multă rezistență la acest cuplu, dar și la greutate. Rezistența la greutate poate fi asemănătoare la toate. Nu este vorba de rezistența la greutate, ci foarte mult la uzura anvelopei. Pentru că o anvelopă normală se uzează uniform. O anvelopă unde cuplul este foarte mare se uzează doar în prima parte a crampoanelor, nu uniform, datorită cuplului. Pentru că forța o să uzeze anvelopa sub forma dinților de fierăstrău. Iar în timp s-a văzut acest lucru și s-a adaptat, astfel încât au apărut anvelopele cu omologare sau specifice mașinilor electrice sau cu omologare specifică pentru brand, cum este cea de la Tesla. Și au reușit să remedieze situația asta, mai ales că anvelopele pentru mașini electrice au crampoanele puțin mai mici decât cele de serie, dacă ar fi să urmărim. Par mai uzate, dar nu este așa, pentru că sunt mult mai rezistente. Blocurile sunt mult mai rezistente și se uzează uniform. Ei, asta este și un păcat al șoferilor care dau de o mașină electrică, întâlnesc acel cuplu care pare de V8 și ai tentația aia să lași piciorul mai greu pe accelerație și asta o să mănânce mult mai repede gumele. Iar o greșeală pe care o fac foarte mulți, pun o presiune mică. Presiunea mică întotdeauna va uza inegal anvelopa, o va uza doar pe extremități. Partea centrală rămâne întotdeauna uzată mai puțin. Întotdeauna presiunea mare poate susține durata de viață a anvelopei. O presiune mică întotdeauna va uza inegal o anvelopă. Bun. Deocamdată am dat gumele jos și acum ce facem? Dejantează anvelopele de iarnă? Da, acum dejantează. Hai să le arătăm un pic oamenilor așadar cum se face. Eu o să păstrez aceleași jante, nu am set de iarnă, nu am simțit nevoia, nu mai sunt zăpezi mari și noroaie și alte probleme astfel încât să am nevoie de încă un set, nu simt nevoie. Și atunci dejantez, astea le bag la hotel și uite ce ziceai, vezi că am niște zinți din ăștia mai lați, dar am luat pietricele multe că... Întotdeauna aceste canale sunt canale special adaptate pentru a aduna zăpadă. Ele sunt concepute special pentru a aduna zăpada și a crea aderență pe zăpadă. De asta nu o să vedem niciodată o anvelopă de fară cu aceste microfisuri, microcanale. Exact, pentru că anvelopa de iarnă, practic, ea în loc să calce așa, ea se agață cumva, râcâie cu zinții ăștia, încercând să obțină
aderență. Însă și cauciucul e mai moale decât compound-ul, nu? Cum spun Da, producătorii este cu totul, de pe o cu totul. învelopă de vară. Deci de-aia, e o învelopă diferită și viața ei s-ar putea să fie mult mai scurtă dacă o folosești în afara temperaturilor corecte. Și acum 7,5 grade este recomandat să folosim o învelopă de iarnă pentru că are Maxim. silicați. Da, maxim. Astea sunt? Da, astea sunt e învelope. prima dată când le văd, sunt noi năuțe. Ele au venit direct Avem o discuție de întreagă la gumele astea. de la fabrică. Până acum am testat pentru vară mai multe mărci. Cred că e a doua oară când sunt pe Pirelli, dar acum avem niște Pirelli P0, P4, pe specificațiile, pe dimensiunile de Tesla, cu extra load, dar aici avem un T0 NCS 104Y și pentru asta am nevoie de tine să le explic oamenilor. Da, T0 reprezintă faptul că sunt omologate de Tesla. Omologarea Tesla este reprezentată prin T0. Acest lucru este marcat și pe partea laterală a învelopei, fix aici. Ok, deci T0 vine de la Tesla. Da, da, sunt speciale știam. dedicate de Tesla. Ce înseamnă NCS? NCS este o tehnologie special proiectată pentru a absorbi șocurile. În interiorul anvelopei există un burete. Vrei să spun eu ce înseamnă, că m-am documentat? Te rog. NCS vine de la Noise Noise Cancelling Systems. E cumva ca la căști. Da. Doar că aici, în loc să ai izolare, să ai atenuare fonică, Da. aici ai burete fonic. Da. Ai un burete efectiv lipit pe interior care va... Nu va mai lăsa aerul să aibă forță centrifugă care să creeze un alt zgomot. Și pentru buretele astea cât plătesc în plus? Nu plătești în plus, sunt anvelope cu acest burete ce sunt mai ieftine decât cele de serie. Serios. Da, întotdeauna la Până recent erau mai scumpe, pentru că asta a fost prima mea problemă. De fiecare dată când căutam anvelope cu specificații de Tesla, cu sistem de noise cancelling, le găseam mai scumpe. pentru că nu era un număr foarte mare de unități în piață. O anvelopă cu cât este mai rar folosită, cu atât este mai scumpă. 104Y ce înseamnă? 104Y reprezintă indicele de încărcare și reprezintă XL-ul pe dimensiunea de 2,2, 2,55, 45, 19. Standardul este de 100 indicele de încărcare, iar când este XL este 104. Întotdeauna când vom avea 104 indice de încărcare pe această dimensiune, ea va fi XL. Chiar dacă nu este poate marcat sau nu este menționat, întotdeauna indicele crescut va fi cel XL. Iar Y-ul reprezintă indicele de viteză în jur de 300 km la oră. Să ai B cu B e ok. Am mai văzut A cu B, B cu A. E greu să obții un echilibru bun între aderență și economie, pentru că una o penalizează pe cealaltă, Exact, corect? exact. O învelopă ce are aderență foarte bună nu are cum să fie și un foarte bun rezistent la recuperarea de carburant. Pentru că, Care e cel mai bun echilibru din experiența ta? cel mai bun echilibru pentru o mașină electrică aici este A cu B, B cu B, dar pentru o mașină normală poate chiar și C sau D la consumul de carburant, pentru că nu vom avea niciodată o economie reală la carburant la o mașină cu combustibil fosil, dar vom câștiga aderență. Hai să vă arăt cum arată un disc de mașină cu 80.000 de kilometri. Cum ți se pare? Întotdeauna discurile mașinilor Tesla ce au trecut pe la noi prin service sunt impecabile în comparație cu orice altă mașină. La fel și plăcuțele. Da. Hai să vă arăt un pic, să aprind lanterna. Puțină lume înțelege că așa arată în realitate niște frâne la care nu am umblat niciodată și cel mai probabil nu voi umbla până la 200.000 de kilometri dacă o țin eu mașina asta. Deci plăcuțele mai au viață cel puțin încă 100 și ceva de mii de kilometri, iar discurile, adică se vede și aici, pur și simplu nici măcar nu are urme de disc, de plăcuțe. Nu există praf, nu există negreală, pentru că frânele pe o mașină electrică sunt folosite foarte rar. Tocmai de aceea, pont, dacă ai de gând să conduci o mașină electrică, odată ce o să înveți, vei conduce mai economic un pic, mai predictibil, mai previzibil, mai silențios, mai eficient, o să faci economie și la astea, dar nu uita, o dată pe săptămână lovește frânele. Trebuie neapărat să lovești frânele o dată pe săptămână, adică să dai tare frână astfel încât să cureți discurile și plăcuțele, pentru că există riscul să pățești ca mine. Sunt niște mici urme de oxid pe disc. Se vede? Nu suntem mari fani Elon Musk zilele astea, dar mașinile electrice, mai ales cele de la Tesla, sunt printre cele mai bune. Și acum hai să vedem ce facem mai departe cu anvelopele. Acum urmează procesul de jantare, ce este semi-automat, Ok. fără a avea nevoie de niciun alt obiect. Adică aparatul face totul, nu ai nevoie de levier, nu ai nevoie de nimic. De bătaie, abia aștept să văd. Deci asta e practic un fel de robot. Da, este un fel Vin roboții, v-am zis eu că vin roboții. Așa arată unul din roboții care
Ia munca oamenilor sau îi ajută? Până la urmă, care Îi e ajută. Nu le ia munca, doar îi ajută astfel încât devin mult mai eficienți. Cât am băgat? 2,9? 3? 2,9 este presiunea de echilibrare. Acum este doar presiunea de jantare. Presiunea de echilibrare se va face la următorul aparat, cel de echilibrat roți. Și aici merge la echilibrare, în timp ce cealaltă, vreau să văd cum se face și de jantare automată. Acum mai dăm jos gumele de iarnă. Ce frumos a tras-o. De asta nici nu ai nevoie de al doilea set de jante, pentru că poți să dejantezi cel puțin 500 de ori și nu se întâmplă nimic, absolut nimic. Pentru că nu se mai folosesc leviere, nu se mai folosesc tot felul de chestii. Deci, practic, mitul celui de-al doilea set era fix ca să protejezi jantele, dar acum cu genul acesta de utilaj vei păstra janta. De câte ori ai zis că poți să schimbi? Și de peste 500 de ori se întâmplă nimic. 500 de ori. Are atâta viață, nici dacă merge la curse. Ăla-i. Schimbat ceva important în ultimii 20 de ani la echilibrare? Da, s-a schimbat pentru că acum nu echilibrăm doar radial, echilibrăm și axial. Pentru că aparatul ăsta are o rolă ce simulează rulajul pe drum, Așa. ce apasă cu până la 600 de kg pe ansamblu, astfel încât vedem apăsarea anvelopei în forța de apăsare în Newton. Deci nu învârtim pe gol. Nu. Nu echilibrăm în gol, o echilibrăm cum ar veni pe mașină. Ca și cum ar fi pe mașină. Exact, ca și cum ar fi în mers. Văd că i-a dat 4? Nu. Nu. Cât îi dă? 3? 2,9. 2,9. 2,9. Este presiunea recomandată de producător, se respectă presiunea recomandată de producător la echilibrare. Pentru că la Tesla avem o presiune corectă dată de producător. Asta e o ocazie bună în care am scăpat și de etichetă, nu plecăm cu ea pe drum, cum am mai văzut pe stradă. Ai văzut șoferi care pleacă cu gumele, cu stickerele pe... Da, este o problemă pentru că creează și un anumit zgomot și oamenii cred că se întâmplă ceva cu mașina lor. Vin, își mutează roțile și aveam situații... Până să avem servis, ne ocupam doar cu vânzarea de anvelope și aveam clienți ce ne spuneau după ce plecau de la servis s-a întâmplat ceva cu mașina lor după ce și-au mutat anvelopele acele anvelope cumpărate de la noi. Și efectiv... Nu erau etichetele date. Ce tare. Hai să vedem așadar, acum mai punem contragreutățile. Nu, urmează să efectuăm o optimizare a aparatului. Se stilează că forța de apăsare a roții depășește o valoare de 90 de Newton, care ar fi una destul de mare. Ansamblul are o valoare de 155 de Newton, iar colegul nostru o să schimbe poziția anvelopei pe jantă la 90 de grade. Serios? La 180 de grade. Deci, da. Anvelopa trebuie rotită pe jantă? Da, anvelopa trebuie rotită pe jantă astfel încât să se echilibreze nu doar radial, cât și axial. N-am mai văzut chestia asta. În mod normal, în manualele de vulcanizare se recomandă lucrul ăsta când se vede o bătaie vizuală. Când anvelopa are un culaj, se recomandă ca roata să fie împărțită în 4 și să se meargă din 90-90 de grade, astfel încât se testează până se obține o valoare cât mai uniformă a ansamblului. Întotdeauna ansamblul la anvelopă jantă trebuie să se rotească cât mai uniform. Nu trebuie să aibă niciodată o mișcare oscilantă sau nu trebuie să aibă nicio deformare, pentru că automat, chiar dacă suspensia poate amortiza aceste șocuri, ea se va uza în timp, pentru că rotația va duce și la uniformizarea ansamblului. Iar noi, la schimbul următor, nu o să punem anvelopa în aceeași poziție, pe aceeași jantă, fix cum era înainte, pentru a relua. Deci, o măsurăm de fiecare dată. Da, dar nimeni nu spune pe janta din stânga față s-a montat anvelopa asta și în același punct, adică să știi fix punctele în care au fost, adică dacă dai janta dintr-un anumit punct, să-l pui în același punct. Pentru că nici jantele, nici gumele nu sunt perfect echilibrate din fabrică. Da, nu sunt două cercuri perfecte. Dar de ce e atât de important să le echilibrăm atât de fin? Pentru că am ajuns la un nivel de finețe fantastic la echilibrări. Pentru că odată ce avem janta echilibrată foarte fin, nu avem probleme de derulare, de uzură inegală datorită echilibrării și automat avem mai puține vibrații, automat mai puțin zgomot, mai puțin disconfort. Sunt mașini unde unda de vibrație se bagă foarte tare și automat se simte acest lucru. Poate sunt șoferi ce au un simț mult mai fin și simt orice vibrație, sunt șoferi ce nu simt anumite vibrații. Sau
le ignoră fără să-și dea seama că e o problemă. Și aici avem valoarea radială a pneului. Aici putem vedea oscilațiile anvelopei. Adică asta este cel mai înalt punct al anvelopei, este cel mai jos punct al anvelopei. Și se poate... Și aici avem janta. Și el calculează astfel încât să poată optimiza ansamblul pentru a fi cât mai uniform. După optimizare se pune din nou și se verifică ce valori se obțin. Se obțin valorile noi. Pentru că automat pot apărea alte zone mai înalte, pot apărea alte zone mai joase. Și automat trebuie să vedem dacă se găsește o altă poziție mai optimă sau rămânem la cea recomandată inițial. Pistoalele noastre sunt niște pistoale speciale ce au mai multe trepte de strângere pe care le poți regla. Noi am setat pistoalele de strâns pe treapta 1 să strângă la maxim 70 de newton, astfel încât strângerea la orizontală este una ușoară, se fixează roata, se centrează, dar la sol putem strânge roata perfect în newton, adică nu vom cu cheia dinamometrică. Astfel va avea o strângere precisă. Nu este o strângere de pistol, iar când punem cheia dinamometrică face direct clanț. Oricum avem niște chei speciale, astfel încât avem un display ce arată cuplul constant. Hai să și vedem cum se întâmplă. În general, antifurtul nu se strânge la un cuplu mare, pentru că există șansa să se blocheze și se desface foarte greu sau nu se mai desface deloc. N-am vrea asta. De asta, în general, antifurturile nu se strâng la cuplu maxim, pentru că riscăm să se blocheze, iar cheia este una destul de sensibilă. Da. Nu poți aplica aceeași forță ca pe o cheie normală. Și acum hai să vă mai zic un secret și iar vreau să-l validez aici cu inginerul, dacă tot avem un specialist. Eu nu m-am dus niciodată după jantele alea sport, m-am mulțumit cu cele pe 19 și nu doar că, chiar dacă le-am vopsite, nu le-am lăsat niciodată să se vadă, nu-mi pasă chiar așa de mult de aspect, m-am împăcat cu ideea că am capace și rostul acestor capace la mașinile electrice este mult mai important decât crezi. Capacele la mașinile electrice nu sunt o chestie de aspect, sunt o chestie pur și simplu de eficiență. Pot afecta consumul și cu cel puțin 5-10% din autonomia totală. Da, asta așa este, pentru că roțile devin aerodinamice, devin piese de aerodinamică în cazul mașinilor electrice. În cazul mașinilor cu combustibil fosil nu sunt chiar atât de importante. Entropia e mai mare acolo. Da. Dai capacele jos doar dacă ai de gând să folosești desfrânele ca să aibă cumva să se ventileze, pentru că dacă te uiți acum prin jantă, o să vezi și discul și etrierul, o să intre mult aer și se vor răci mai rapid. De aia ai jantele astea deschise ca să se ventileze și să răcească frânele dacă le folosești. Dar după cum ai văzut, eu nu prea folosesc frâna și atunci de ce să o răcesc? Acum mai rămâne doar să vedem ce consum o să facă pe durata de viață, pentru că eu mi-am măsurat consumul pe ultimul an și stau undeva sub 200 de W oră per kilometru. Și acum pe vară ar trebui să coboare binișor sub 160 dacă anvelopele sunt bune. Așadar voi reveni cu impresii un pic mai încolo să vă zic cam cât consumă niște anvelope bune, dar cu aderență un pic peste medie. Ce să ai în vedere, primii 1000 de kilometri tu nu vei circula pe anvelopă. Toate anvelopele noi vin cu un strat special de conservare. El nu este adaptat să fie aderent și este adaptat special pentru a putea depozita anvelopele. Pentru că anvelopele pot fi ținute până la 5 ani în depozit, se pot muta pe mașină, se poate lua încă 5 ani. Deci durata recomandată de viață poate să fie de până la 10 ani, dar niciodată mai mult de 5 ani pe mașină. De asta recomandat întotdeauna când avem o anvelopă nouă, primii kilometri trebuie să circulăm cu prudență. Câți? Pentru că recomandarea este între 500 și 1000 de kilometri. Ok, mare grijă 500-1000 de kilometri și după aia drumuri lungi. Pentru că am de gând să fac și drumuri lungi. Adică am mai făcut și mai fac. Și de-aia am nevoie să am și autonomie, dar și control și siguranță. O întrebare și cu asta mă apropii de final. Mai există anvelope proaste? Nu există anvelope proaste, există anvelope de buget. Nu neapărat că este o anvelopă proastă, este o anvelopă la un preț foarte mic și oferă ceea ce promite. Dar diferența între anvelope principala, diferența între anvelopele de buget medii și premium este durata de utilizare. Adică în prima parte a vieții
toate sunt ascendente, toate au rezultate similare. Dacă stăm să ne uităm, găsim anvelope de buget fabricate în China cu ala frânare, ce la consumul de carburant 70 de decibeli. Poate găsim Michelin cu BB 71 de decibeli. Poate despre ce să dau pe Michelin cu până la de 3 ori mai mult, când anvelopa asta are o etichetă aparent mai bună și este mult mai ieftin. Da, într-adevăr, anvelopa de la cea chinezească oferă ceea ce promite, dar doar în prima perioadă a vieții, poate în primul sezon. Odată cu trecerea timpului, chiar dacă nu se consumă, materialul își pierde foarte mult din proprietăți, pentru că materialul nu este atât de bun. Ultima recomandare, bănuiesc că știi, mai ales în orașele mari, fă-ți rezervare, mai ales în sezon. Pentru că suntem în mai și dacă am vrut acum, nu s-a putut, am așteptat și eu la rând vreo 2 săptămâni. Îi pot recomanda pe cei de la Anvelope.ro, de unde am luat gumele și după cum vedeți au scule bune. Din ce am aflat eu, o linie de genul ăsta costă vreo 100.000 de euro. Sculă de ultimă oră, oameni care își fac treaba bine, dar și timp suficient alocat pentru această intervenție într-o zonă altfel destul de aglomerată. Fă-ți programare și încearcă să fii punctual la orice service, trebuie să schimbi gumele și de aici înainte știi tu mai bine. Și cam atât astăzi de la mine, dar până data viitoare să ai numai drumuri bune!